dragilor. Așa arată bolțarii în Asia. Au găuri în ei. Să vă spun și de ce. Când se construiește un zid, se vagă fier și beton înăuntru, după care vin tencuiți și tăriți. E diferit, diferit. Dar dacă asta se poartă aici, asta facem și noi. Prețul unui bolțar undeva la 10-11 peso și pentru noi probabil 9 peso, că ne cunosc oamenii cu reducere. Adică 1 euro 5 bolțari. 5 bolțari jumate, depinde și cum e paritatea, cum scade, crește, știi, moneda. Adică maxim 1000 de euro, ca să vă spun în euro, când vă bag în ceață cu monezile lor aici, maxim 1000 de euro mă costă pe mine bolțarii pentru casă. Doar bolțarii, în afară de mortar, oameni plătiți, ciment, ce trebuie aici, pietriș, care e foarte scump pietrișul, și nisipul și bla bla bla. Apa e gratis. Apa e gratis, în rest nimic. Urmează să mă duc să-mi iau și un scooter, că am aici vreo câteva, și al lui socrul, și al lui nepoți, și dar nu mă descurc cu vitezele astea. Ăsta e Honda, 125 mi se pare. Aici are schimbătorul. E destul de nervos. Cu el am venit acum. Ne-am adus și mănușile în șa, ne apucăm de muncă. Dar pentru mine nu mă avantajează deloc. Unde are șaua? Să scotem și mănușile. Cam așa arată șaua. Rezervorul. Și astea sunt mănuși aduse din Cipru. Le-am luat din Cipru, mă gândeam că nu au aici, dar de unde, că au și ei. Dar știi cum e, mentalitatea de român, să aducă tot ce am putut, am luat de acolo. Problema e că mai durează vreo 2-3 luni până, vreo 2 luni probabil, până ajung cu vaporul, cu bacul. Da, ce să zic, sănătate și putere de muncă să ne dea Dumnezeu, că probabil de luni ne apucăm să turnăm betoane, să săpăm, să zidim, să... cât mai repede, cu atât mai bine, că sunt disperat să stau într-o casă nouă, nu în cea care ați văzut. Aia tot a mea este, dar nu vreau să stau acolo pentru că am înghesuială, n-am spațiu. Aici am spațiu, 150 de metri, tot să mă plimb. 75 în stânga, 75 în dreapta. Am loc de parcare, parchez ușor mașina, acolo nu prea am loc. Da, vă pup și revin cu filmulețe noi.